Morning. I think I'm number 7, Madeline. The one with the odd name. Who? Madalin. Madeline, Exactly. £25. There you go. Look how this one's coming out for me. Peg 17. 17, thank you. Okay. Salutare people și bine v-am găsit la o nouă partidă de pescuit. Astăzi sunt la minunatul Larford Lakes. Este un lac nou pentru mine. Sunt la un open match, la un concurs. Aici o să am și o etapă de calificare la Golden Reel undeva în iulie și am uitat să văd cam cum este. Din păcate nu a fost cea mai bună tragere la sort, sunt undeva la jumatea lacului și sunt exact, nu știu, acolo sunt niște locuri bune, au nu ferea, acolo iar, dar asta este, când bagi mâna în trai să nu știi ce tragi. Astăzi o să fie un concurs bazat pe rubeziană mai mult, toată lumea le are întinse. Din ce știu, se prinde foarte bine în margine. Eu am undeva aici și undeva acolo. Am făcut două linii. Merge și la feeder, să vedem cum îl prind pe fraier, ca să zic așa. Mai avem puțin și dăm drumul. Pescuiesc simplu. Pelete, aici nu ai voie să pescuiești cu alte pelete pe metod și ca și nadă decât cu cele de la magazin. Am făcut aici un bol mare de nadă Feeder X de la BMC și am mai pus eu câteva chestii ca să-i dea o culoare puțin mai roșiatică, dar este un fish meal foarte puternic, cel de la BMC, de la Best Mix. Porumb și cam atâta. Aici am și două feedere, unul pe plumb, unul pe metod și da, cam atâta. Mai am ceva care trebuie de făcut și revin când începe concursul. Bun, ce s-a strigat start. Începem puțin și nadim aici. O dată. Și punem și aici în margine 2 pulgări. În caz că vine ceva. 1, 2. Și începem plumb și o peletă. Să vedem ce pește în față. Toată lumea văd că a început pe rubeziană. Și vedem, poate ciupim așa un pește rapid. Pelete de 8 mm de aici de la magazin, pentru că v-am zis că nu avem voie cu alte pelete. Să vedem și la cronometru și vă mai țin la curent. A venit și prima trăsătură și primul pește. S-a dus.
vine și al meu. Mai greu, dar a venit. Nu e cel mai mare dintre crapi, dar e bun. Destul de pretențios și destul de greu de prins. O peletă de 8 mm. Frumos, regulamentar, înțepat în buza de jos. Schimba puțin tactica, am trecut pe un forfac mai lung. Da, sper să se și audă. Am trecut pe un forfac mai lung, peste care am pus două aftere colorate. Și să vedem. Deocamdată destul de greu, chiar spre foarte greu. Dar hai, încercăm. Și a venit și primul la rubeziană. Cred că este un efon. Este un crăpșor. Am trecut iar pe feeder, plumb și cu peletă. Și asta a venit în 5 minute. Ceva pește în mal aici în dreapta.
îmbrăcat o leacă. Asta e mai îmbrăcat un pic. Asta da. Asta da. Asta da. Asta s-a înțepat singur de burtă. Dar se punctează. Se pare că a început să se strângă ceva pește acolo unde am nădit toată ziua cu pelete la bomb. Am aruncat 2 minute 20 și a și plecat. Pește nu sunt mari, sunt mititei, dar destul de răi, trăsăturile sunt foarte violente. Încă unul care punctează.
Ce-a dat seama fraierul că e prins. Te ducem, bălălii. Ăștia sunt peștii pentru care l-ar foarte celebru. Așa, da. Ăsta mă mai pune un loc, chiar 2 în clasament. Ăsta, da. Asta, da.
run their shop. Go on. You know, we're walking the trail. He's not doing anything. Put your shoulders in the sun. So Yeah, I heard them when do I that went one. there, I told I ain't doing that. Because I went there. 36-2. The place I was working for went bust. So I went there, sat down had a meeting with him, and offered me the job straight away. Started 3 days later. And it was like, yeah, you're going to run it. You know, give you all the tools and everything you need, all the rest of it. 6 months. Yeah. After that, it's like, no, I'm not doing that. I'm not doing that. It's like you look hard on this. Why aren't you hard enough? I'm not safe now. No. Exactly. You get a better happy workforce when you work as a team. Yeah. There's a couple of people who've got a bit of a vibe. But the thing is, Ben's coming in and where he's and the starter and the 2 other brothers has had no training whatsoever. They've been on no management training and they are in the 1960s. And they're still in the 1960s. Yeah. You know, that's what I'm saying. And with this COVID going on, Ben's helping out a lot, saying, like, you know, some of the guys and, you know, moaning about paying overtime, right? 22-6. Salutare, people! Să mă mândresc și eu. Am luat locul 1 pe sector, pe sectorul B. Da, una peste alta, un concurs destul de greu pe un lac despre care nu știam nimic. Din informațiile care le-am putut strânge, era vorba despre un pescuit la rubeziană și în margine. Așa s-a prins toată săptămâna, n-a fost deloc așa și aici am greșit destul de mult, am pierdut foarte mult timp, undeva la jumatea concursului la rubeziană, încercând să prind ceva. Toți peștii am prins la bombe în pelet, adică plumb și peletă, asta e tehnica care merge foarte bine aici. Ce să zic, sper să mai prind încă unul până pe 25 iulie, când este etapa de calificare Gordon Reel. Da, frumos, nu mă așteptam, dar s-a brodit 58,8 pounds împărțit la 2 alea kilogramele. Concursul s-a câștigat cu 180 ceva, a fost un băiat care e de aici, de fapt aproape toți care au ieșit în clasament sunt oameni care vin destul de regulat aici și știu oarecum mersul. Eu unul peste alta sunt mulțumit, am făcut tot ce am putut, tura viitoare o să încerc să învăț din greșeala asta. Cam asta este, eu vă foarte mulțumesc că v-ați uitat, dați și voi un like, un share, un subscribe, mă găsiți și pe Instagram. Până data viitoare v-am pupat, ceau, pa!